Salut! Am ajuns la un alt proiect imobiliar, mai exact Solaris Astoria. Astoria este un proiect de 4 etaje ce conține 24 de apartamente și un spațiu comercial la parter. Punctul forte al acestei clădiri este locația în care se află. Fiind situată pe strada Albert Einstein, aceasta se află la o distanță de 7 minute de mers pe jos de piața Mihai Viteazu, Piața Unirii la 10 minute, facultățile de litere și de business sunt aproape și prea bine cunoscută cetățuie se află la aproximativ 10 minute distanță. Stilul arhitectural pe care l-am folosit pentru această clădire este un modern minimalist. Am folosit linii geometrice drepte, fațade cu decor simplu și ferestre mari. De asemenea, am utilizat ca materiale fibrociment, sticlă și metal. Ajungem în curtea interioară, unde găsim câteva locuri de parcare exterioare, o zonă verde și rampa de acces auto către subsol. În interiorul clădirii găsim acces securizat prin videointerfon, finisaje interioare elegante, lift Schindler modern și rapid, iluminat LED și sistem de alarmă pentru incendii. Subsolul ne primește cu locuri de parcare spațioase, sistem de desfumare a noxelor Și acces securizat cu grilaj. Această clădire a fost finalizată în anul 2022, deci este vândută în totalitate. Dar urmează proiecte și mai interesante pe care le vom lansa pe piața anul acesta. Pentru a fi la curent cu aceste proiecte, urmărește-ne pagina sau solicită o ofertă la adresa officearonsolarisdevelopment.ro.